Salut! Astăzi o să facem un tutorial despre screen recorder. Nu vă trebuie nici root, nici conectarea la PC. Dăm pe Magazine Play și scriem Mobizen. Mobizen. Eu filmez aici în costur. Și scrie și aici recordable Mobizen. Acesta este mod de oglindire. Putem să îl folosim la orice. Mai ales când vrem să jucăm jocuri și să le punem pe YouTube. Să le punem tot pe YouTube. Dacă vreți să deveniți gamer, e cel mai bun mod. Cel mai bun mod acesta este. Bun, atât pentru astăzi. Este foarte bună aplicația, vă garantez, merge 100%. Dar vă trebuie Android-ul 4,3, de la 4,3 până la 4,4. Atât și pentru astăzi, v-am pupat.